dimineața în mare fel. Get up right now. La Radio 21. Hai să vă spun o treabă, mai băieți. Poliția indiană a arestat un porumbel suspectat de spionaj. Căra o hârtiuță la gât sau de picior, nici nu știu exact unde era poziționată. Cert este că au arestat porumbelul spion și că l-ar fi vizat cumva, ar fi fost un pericol la adresa premierului din India. Da, mă rog, ideea e următoarea, cum arestezi un porumbel? Păi, nu-i faci filaj, îi faci penaj. Înțepenește, coboară de pe sfoară și pune aripile la ceafă. Eliberează scrisorica și nimeni nu va fi rănit. Da. Cum îl arestează? Au niște cătușe mici așa pe care îi pe aripi sau cum? L-au dus la camera de tortură, l-au pus acolo în întuneric, i-au pus o lumină pe față, i-au zis, acum ar fi bine să încep să vorbești. Și au scos o tavă cu aripi de picante și au arătat așa. Băi, știi ce mă gândeam? Românii fac spionaj cu păsări. Asta există de mult la noi, doar că la noi se face spionaj cu găini. V-ați întrebat vreodată de ce sunt găini peste tot? Ascultă, ce face vecinul? Găinile sunt agenți sub acoperire. Atenție, găinile sunt Philips. Exact, aveți grijă. Și... deci găina Iuliei Albu e agent dublu. Probabil, probabil. Dar înțeleg, adică nu vă panicați, porumbelul este ok, înțeleg că a fost eliberat pentru că a promis că nu ciripește nimic. Dimineața în mare fel. Awesome! La Radio 21.